Bună! Am văzut că v-a plăcut foarte mult ultimul meu clip în care am făcut slime cu pungi, așa că am decis să mai fac încă un slime cu pungi, de data asta crunchy. Deci aici avem lipici. Wow! Ia să vedem ce avem aici. Tot așa lipici. Spumă de ras. Slushy beads. Am să pun acum activatorul. Apă cu glicerină și culoare. Și cam așa arată slime-ul meu. Mie îmi place cum a ieșit.